Salutare tuturor, eu sunt Menex și v-am găsit la un nou clip. N-am mai postat de multe luni. Am văzut că e sezon nou și m-am gândit să bag și un match. N-am jucat deloc, am level 1, abia acum am intrat. Nu cred că mai știu să joc, adică nu prea mai joc Fortnite, așa. Hai să văd, joc un match, două. O să încerc să fac clipul ăsta, să-l aduc, să-l uploadez, să-l pun pe YouTube cum vreți voi, să-l bag azi, în ziua cu sezonul, dar vreau și să-l editez un pic, doar să mai iau și eu din părți, nu edit, să-mi dau și eu niște cut, că nu vreau să fie gen cu loading screen și toate astea, dar hai să intrăm în meci. Hai că în sfârșit m-a băgat, dar am 42 FPS-uri. M-a băgat în loading screen, m-a scos din loading screen fix acum. Nașpa. E mamă. Ia uite cât API-ul, dar merge asta într-un FPS. Bă, nu cred că e de bună să merg acolo. O să mă duite pe muntele ăsta aici. Nu mă duc fix acolo, că acolo cred că au venit jumate de lobby. Deci, cum ziceam, n-am mai jucat, nu prea mai joc bine, nu mai sunt regele sniperilor. Nu de parcă eram, dar na, în fine. Sau hai că eram. Primul chest. Cineva, mamă, nu se încarcă. Hai mă, măcar ceva bun de aici. Mamă, dar nu merge să fac nimica. Deci, cum naiba mi-am luat damage? Mamă, dar stai că-s player aici. Mai bine mă duceam în POI-ul ăsta. I-am, deci avem un pistol și un are. Ce are ăsta, mă? Havoc Suppressed Assault Rifle. Ia stai să încerc o... Hai că mi-a ieșit.
Hai. Ia mamă, zic că s-au băgat și că vreo șapte parcuri de astea noi. Hai că nu l-am pe niciunul nou, îl iau pe ăsta. Poate pe aici vreun holocest de la Holocaust. Ce conduce ăsta vere? Ce se aude așa, mă, motocicleta aia? Ci că s-au scos astea tire-urile de mașină și off-road tires și ce mai era ăla, cowcatcher. Ia ce shotgun. Mamă, s-a băgat combatul. Nebunie. Ia uite, mă. Bă, stai, asta e din Tron? Sau cum se numea ăla? Na, vreau mașină, vreau mașină. Bă, uite-te cum arată. Prea mișto. Are boost, are ceva. Mamă, ia stai aici, mamă, și-am rămas blocat, deja mor. Nu știu de ce am făcut asta, că nu mă ajută cu nimic ca grenada aia. Hai că am fugit de ăsta. Am fost cam cubulant cum am reușit să scap de ăsta, dar e cam transpirat și cred că o să mă moare. Dar hai să nu. Ce stand? Red. Bă, dar mereu îi vezi pe ea cu... Pe ce naiba se dau? Ce mă, ce l-am în snowboard? Mamă. Cum trage ăsta? Nici nu știu cum trage și are ăsta. S-au băgat sniper în apă. Mamă, ce bine ar fi. Știți ce înseamnă că s-au băgat sniper înapoi. Mamă, what the fuck, ce mișto e asta. Nu trebuia să fac asta. Ce e asta, mă? Bă. Ce fac aici, mă? A, asta se vedea la ăia. Pot să fac backflip-uri, ceva în aer. Nu ți-ai fall damage, cred. Sper. Ce mai... A, mental. Mamă, stai să-l bat pe ăsta. Unde-i, mă? Schema din berceni.
Am găsit... Bă, s-a băgat heavy înapoi, că tocmai am găsit unul. Deci, e efectiv cel mai mișto sezon ăsta, deja. Deci, e prea mișto POI-ul ăsta. Eu nu știu ce e cu shotgun-ul ăsta, că am luat un shotgun. S-a oprit acolo filmarea un pic, de-aia... Ce-i ăsta, mă? Astea pe care l-am eu. Cream că e tactical. Era, dacă se băga tactical albastru în joc, sau toate tacticalurile, deci 10 din 10 era. Ai uite-am ăsta. Bă, stai că vine zona. Da, ce mișto e ăsta. Un scop. Poți să dai snipe de pe ăsta? Nu te cred. Ce să-i dau, mă, snipe cu un FPS? Unde-i zona? Cât de departe? Mamă. Ăsta încă mai merge, parcă. Cred că merge tot meciul. Mamă, deci e transpirat rău ăsta. Sau nu pot să zic că m-am zis la toți playeri că sunt transpirați, dar mă cam spamează și... Ce naiba mi-a apărut pe ecran? Mi-a apărut ceva porcărie albă. Hai că mă duceam și în direcția greșită. N-am nevoie de o manșă și mamă ce trebuia... Asta vrea să mă dea jos. Pe bune. E terminat. N-are cum. Este 30. A, da mă, din sezonul 2 când erau upgrade-urile alea. Prea mișto. E cam enervant, mamă să mor. Ăsta e mai enervant. Hai că acum am venit la mapa veche. Adică gen ce nu e, da. Și m-am întors de unde am venit. Doar că acum n-am materiale. Am nevoie de materiale. Și n-am timp să farmez. Că aici se bat playerii. De ce vorbesc așa? Să mor dacă știu. Sau mor de acolo. Știi ceva? Hai că fug. Bă, fug. Cine băi ăla? Ai, tu heavy. Slur track. Câte ceaguri sunt? Le iau. Lasă mașina. Aia se bate în zona. Hai că sta aproape de zona. Deci nu o să... Rift, what the fuck? Dar... Bă, dar parcă era un rift de la roșu mare. N-am jucat când era riftul ăla. Bă, nu știu, până acum nu știu ce părere am de sezonul ăsta, îi dau cam un 8 până acum, la sfârșitul meciului o să am o părere așa finală, dar să sperăm că facem mâine, primul meci, primul mâine, știți cum e. Am avut așa câteva sezoane, tot chapter 3 eu am avut primul meci, primul mâine. Cred că doar un sezon am avut al doilea meci. Aoleu, păi dacă e cu third party cu dăstea, atunci hai că am plecat. Să-i las pe iatoi să se bată. Taule.
Și încearcă să-mi o dea. Și cred că o să-mi dea. Bă, lutul meu e decent. Cu sniperul ăla, dar nu prea mai știu să-l folosesc. A, erau holo chest-uri de alea aici și eu nu le-am luat. Mai ea se bate acolo, am timp și o să fug. Aici fac 100 piatră. 84 merge. Îl las un oaș pe ăsta. Nu vreau să fiu bushcamper, aș vrea și eu să fac măcar 3 kill-uri meciul ăsta. Cam puțin, dar totuși. Cobra DMR s-a băgat înapoi, nu mai știu, mă, era bun sau nu? Nu l-am mai, nu prea-l foloseam când s-a băgat parcă pe 2, în sezonul 2. Sau gen chapter 3. Am construit, da. Eu nu știu ce naiba a făcut ăla. Mamă, dar stai că dacă mi se blochează ăsta calculatorul fix într-un fight, mă enervez rău. Mamă, și eu mă duc fix în zonă. Și ăsta e fix acolo. Nu știu, mă, cred că sunt cam... Nu duc prea bine acum. Full HP și de-astea, dar sunt cam încolțit. Și nici nu prea mai am experiență de joc. Ia, s-a băgat riftul. S-au băgat rifturi de la random. Sau nu cred că sunt random. Ca alea cu burgerul în sezonul 5. Dar ce insula asta, mă? Îmi dau seama că o să fie player. Ah, e din Loot Lake. Da, e din Loot Lake. Eram sigur. Dar vreau să știu dacă răm... Bă, ăsta e Kevin. Ăsta e fix Kevin. E Kevin, dar nu are... Nu l-are pe Kevin. Kevin fără Kevin. Sincer. Hai să fac și eu așa, să nu consum multe materiale. E very fix Kevin. Dacă dau acum mental, m-am dus. Dacă dau din greșeală. Bă, îmi cer scuze pentru lag, dar... Na. Mi-am mirosit materialele, că nu prea am ce să fac acolo. Mi-am luat fall damage, nu mi-am luat. Mai fac pauze de astea că mă mănâncă capul. Nu știu de ce. Nu întrebați. Bă, fiți atenți, sau nu, fii atent. Bă, cat, vreau să fie aici, deci vreau să vezi clipul ăsta. Dacă vezi clipul ăsta, dă comentariu, dă orice comentariu, dar vreau să te uiți la clipul ăsta. Nu că-ți place ție Fortnite-ul sau ceva, dar eu mă uit la clipurile tale, deși tu să te uiți la ale mele, da? Dacă nu dai mesaj, ne supărăm. Îți dau mesaj pe serverul de Discord și te înjur. Așa. What the fuck? Nu fac mișto. Pă bune, am băgat bani, am investit în contul tău, ești cu casa mea de recorduri, cum se cheamă, mă? Casa de discuri. Big Pipi Records. Ăsta-i trap, fac pariu, nu și-a lăsat nimeni. Bă... O, 63... 120 6 gloanțe, mamă. Bă. Bă, ăsta o să dea cu grenade și aici. A, pot să fac doar cu conul. M-am și uitat. Mi-am cam mirosit niște materiale aici. Bine, deci aparent am rămas cu combatul neintenționat. Adică nici nu știu cu care voiam să rămân, dar... Dacă este cineva de acolo în secunda asta și mă omoară, mă enervez. Dau rage.
Bă, da, tot nu știu cum e areul ăsta, tot nu l-am apucat să-l folosesc. Se aude? Că ar trebui să fie suprest. Le-a auzit, a auzit tot lobby-ul. Hai că am construit ca nebunul. Ce? Și-a luat snipe. Mamă! Deci l-ai terminat rău. 931. De unde a picat, mă, de la ăla care și-a luat snipe? Te vreau să știu unde e ăla cu sniperul. E acolo în castel, nu vreau să-mi iau eu. A, uite-l, mă. Nu, ăsta iar face de aia. A, s-a dus pe el. Mamă, să mor. O să construiască ăla. Acum nu mai pus, îi dau niciun snipe. Ha, sau, hai că o să-mi fură ăla kill-ul. Nu mă supăr. Aș putea să-mi iau acum un third party. Super, super simplu. A, uite că e unul acolo. Iau-te-l și pe ăla. Hai că l-ai slab. N-am, dar nu mai am glanțe pe sniper, nici n-am văzut. Hai că nu mirosesc sniperul pe ăsta. Into the ocean. Chiar asta a făcut. Că a murit în apă. Glanțe de sniper o să aibă 6, cred. 18, bun. Eu cred, o să cred că o să aibă puține și o să aibă multe, de fapt. Hai că îmi place cum funcționește treaba. Hai mă, un 1v1v1. Bun, l-a omorât pe ăla. A, ia uite mare bătaie acolo. Ăla e mort. Eu trebuie să mă ocup de ăsta. Deci vreau prima dată să-l omor pe copilul ăla, că ăla e bun. Ăla celălalt l-am văzut și eu că e slab. E gravă treaba. Primul meci, primul win, cam greu. Hai că încerc. Aici era, nu, acolo era ăla cu sniperul. Nu vreau să mă duc pe high ground. Cred că o să mă aud super nașpa pe clipul ăsta. Dacă, mam, cream că mi se blochează jocul fix acum că mă enervez. Nu pot să... Am bani hop. Aveam bani hop, vere. Ăla o să ne dea jos, fac pariu. Hai că scap de asta. Nu o să am victory crown-ul. Ala știu că o să vrea să dea un third party de la mare. Hai că stai.
Eram sigur și acum o iau pe aici. Nu mai moare odată. Sară în apă, ce ziceți? Hai că da. Mi-aș da un sniper acum. Hai că îi dau acum, îl omor pe ăsta repede. Dacă mă moare el pe mine, mă enervez rău. De câte ori am zis clipul ăsta că mă enervez? Dver, eu nu știu ce naiba are ăla, e perk, e armă, e item, e ceva, nu știu ce. Ce face vere ăsta? L-a omorât. E ăsta slab. Sau, fă că e bun dacă l-a omorât pe ăla. Hai mă, non-scope, hai că non-scope. Imaginați-vă să fac primul win cu non-scope. Hai că n-am încercat să fac double edit. Hai mai bine fără non-scope. GG, hai mă primul meci, primul win, perfect. Prea mișto și n-am luat victory crown, poți bagi mode, poți bagi mode, hai. Ai, aia, Macarena, ai. Mai una paleria cu sapena. Ai, una paleria, Macarena. Bă, fiți atenți, scuze că am fost așa fără gen, că nu mai sunt așa energic în clipuri. Acum eram și super obosit, adică e abia 7.38, dar totuși m-am trezit la 6 și un sfert, am fost la școală. După, nu știu ce am făcut, am uitat. Adică am fost acum obosit, așa, o să vreau să mai încerc să mai fac live-uri, că acum filmez cu... am trecut de la OBS, am trecut de la Xbox Game Bar, am trecut de la Streamlabs OBS, acum sunt la... filmez cu placa video, ești bun, filmez cu... cum naiba se cheamă, Adrenalin... nu Adrenalin, mă, ăsta, AMD, Radeon, hai că... nici nu mai știu, bă... Deci, primul meci, primul win. E bine. Am avut, cred că, 2 sau 3 kill-uri. Nu cred că am avut mai mult, chiar am uitat. Ziceam că o să editez clipul ăsta, dar nu cred că o să-l mai editez. O să verific să văd niște părți dacă sunt ok. Sincer, dacă le editez, nu o să mai am timp, gen, că nu vreau doar să tai așa niște părți, vreau să fie așa mai mișto, dar nu cred că apuc să fac asta, clipul ăsta, că vreau să-l bag acum. E 7.39, să-mi ziceți voi în comentarii, să-mi zică unul dintre voi, la ce oră s-a pus clipul pe YouTube, că eu nu cred că mai, nu cred că o să văd, că mă bag la Netflix și după, da. Dacă vine vreunul mâine din București la Scream 6... să-mi dea tot mesaj pe, în comentarii sau să vină pe Instagram că vreau să merg și da. Ia mă, mamă, what the fuck, cât e de astea noi am. Vreau să văd gliderul. Ăsta e, ăsta e. Mega Brela. Ok, are temă de asta futuristică. De astea, da. Bă, nu știu ce să zic de florile astea, că așa în rest parcă era mișto, știi ce zic? Vreau să, bă, de astea sunt urâte. Deci nu mai plac astea umbrele. Noi, uită-te un pic, asta e umbrelă chapter 4 season 1. Cui îi place umbrela asta? Uită-te un pic, asta e gen... Bă, nu mai vreau umbrele, uită-te la asta, e urâtă. Nu mai vreau umbrele de astea, vreau umbrele de asta. Ca ăstea din sezonul, ăstea din sezonul, din chapter 1. Sau hai de la, din chapter 2 de pe la început. Asta e mișto. Asta e cea mai mișto. Gen îți bagă sound, uitați-mă un pic. Stai. Îți bagă sound, e prea mișto și are mai multe de astea. Bine mă, deci, nu știu, cred că o să fac un locker tour în câteva zile sau nu știu de ce îmi vine așa, dar parcă aș avea chef să fac un locker tour.
Bă, deci cam ăsta a fost clipul. Nu știu cât de lung o să fie, cred că o să fie de vreo jumătate de oră, 40 de minute, că nu văd acum. Battle Pass-ul chiar nu cred că o să-l iau. Deci da, nu cred că o să iau Battle Pass-ul. Cred că... Habar n-am, bă. Deci fiți atenți. De ce n-am mai postat? Băi, am văzut că lumea nu se mai joacă Fortnite. Gen, uitați-vă un pic, dacă ați văzut pe live-urile mele mai vechi, aveam 300 de oameni online de fiecare dată când intram pe joc și acum am 75, care jumate dintre ei sunt români sau toxici, sunt români toxici și jumate sunt americani. Bă, hai că nu mai contează, v-am lăsat, vă pup la... Da, nu mai zicem. Bă, am zis, stai, că am zis că o să dau notă la sezon, mamă, câte am făcut astea. Bă, am zis că o să dau o notă sezonului. Bă, știți ce? Îi dau 9 din 10. Deci, orașul ăsta e prea mișto. Nu știu ce mai e nou. Nu știu dacă mai e... Uite că mai sunt 3 PR-uri noi. Deci, din primul meci îi dau 9 din 10. Deci, Heavy Sniper. Ce mai e? Combat Shotgun. Am văzut că e super OP. Eu cream că o să fie slab, dar e super OP. AR-ul ăla, nu știu ce să zic despre el. AR-ul îi dau un 6 din 10. Dar, overall, meciul ăsta, sezonul, îi dau 9 din 10. Bă, păi cam atât și cu clipul ăsta. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like și subscribe. Încă mai am intro-ul ăsta furat de la ei, Rafael, pe care l-am de când m-am apucat de YouTube. Nu fac mișto, primul clip al meu de pe YouTube are intro-ul lui Rafael. În fine, adică intro-ul ăsta. Deci asta a fost clipul. Dacă v-a plăcut, dați like și subscribe. Și să nu uitați să dați comentariu și tu, mai ales Cătălescu. Andrei, da, te super când îți zic așa. În fine, bă, eu v-am lăsat. Hai, salut!